Acum vreau să vorbesc despre Mariana Susarenko, care nici nu ajunsese bine acasă de la Miss Turism Univers, că a și venit la noi în studio, însă după ce și-a tras un pic sufletul, a acceptat vizita reporterului Andrei Nistreanu, care i-a răscolit puțin prin garderobă ca să vadă în ce ținute a participat Mariana la concurs. Lungi, scurte sau mulate, vedem în reportaj. Participa la un concurs de frumusețe nu este nevoie doar de personalitate, dar și de rochii care să te reprezinte. Reîntoarsă recent din Liban de la Miss Tourism Universe, Mariana Susarenko ne prezintă astăzi ținutele pe care le-a purtat acolo. Pe mine m-au cucerit. Pentru că are o siluetă de invidiat, modelul a optat pentru outfitul care să-i scoată în evidență formele apetisante. Rochii scurte, strălucitoare, în nuanțe care îți tot dau din ochi. Nu am o anumită preferată pentru că toate mi le aleg să-mi placă. Că dacă nu-mi place vreunul, nu să mă simt a fi pielea mea. Piesa vestimentară forte a fost costumul național, care, ce drept, m-a impresionat și pe mine. Deși a reprezentat Moldova, majoritatea ținutelor pe care le-a purtat Mariana Susarenko la Miss Tourism Universe sunt creațiile designerilor străini. Costumul național este autohton, rochile de seară sunt și din Chișinău și din afară. Am participat la numeroase Fashion Week-uri din Iași și București, mă cunosc cu numeroși designeri și am apărat la designeri care am colaborat.